Vom face în această seară o discuție despre digitalizarea trezoreriilor corporatiste. Oficial în 2015, a luat naștere oficial în 2015. Scopul nostru... Dacă intrați pe cfotalks.ro veți găsi un site. Aveam semnăturile bancare pe dischetă. Problema este să ai datele bune în ERP-ul respectiv. Semnalul că mergem spre digitalizare e un semn bun. Noi, pe zona de sales, unde negocierile deja aveau o altă greutate, parcă. Unchained Fintech Festival. Nu știu dacă ați auzit de acest eveniment. Este un eveniment care se întâmplă... Bună seara! Deci, partea foarte frumoasă la aceste evenimente este că simțim așa că suntem printre prieteni. Pentru că totuși sunt niște evenimente în care vin clienți, parteneri, Asociația Trezorierilor din România și cumva ar trebui să ne simțim printre prieteni, poate eventual să fim din ce în ce mai mulți de la un eveniment la altul. Vreau să vă mulțumesc foarte mult că ați venit la acest eveniment. Cosmin Cosma e numele meu pentru cei care nu mă știu și sunt cofondator și CEO al Thinkware. Și împreună cu Banca Transilvania și cu Asociația Trezorierilor din România vom face în această seară o discuție despre digitalizarea trezoreriilor corporatiste, în care să povestim un pic cu doi invitați speciali, și anume cu Valentin Popescu de la Petrom, trezorier șef la Petrom. Nu știu, poate ai o denumire, director de treasury în FX Exchange, whatever. E o titulatură destul de lungă. Da, pe LinkedIn e și mai lungă, dar e ok. Conduc trezoreria, fac parte dintr-o echipă acolo. Împreună este și Gina de la Regina Maria, șefă de trezorerie sau manager de director, whatever. Așa, deci șefa de trezorerie de la Regina Maria și Bogdan Constantinescu de la Banca Transilvania din partea partenerului nostru. În mod special, în această seară avem și Asociația Trezorierilor din România, pe care vreau să invit un pic să facă un cuvânt de introducere și să spună un pic și despre Asociația Trezorierilor din România, cam cu ce se ocupă și de ce e bine să fii membru în Asociația Trezorierilor din România, poate, nu? Oh, da. Nu vă spun despre menirea asociației, lucrurile astea le găsiți și pe site. Cum îi spune și numele, Asociația Trezorierilor Corporatiști, cumva, din România. A luat parte oficial în 2015, a luat naștere oficial în 2015. Scopul nostru și menirea noastră este să promovăm să promovăm funcția de trezorier din România. Vă spun pe scurt doar de ce ar trebui să fiți cu noi. Suntem o mână de oameni, eu, cel puțin în ultimii ani, am început să-i consider pe toți prieteni și vă spun așa doar, în ultimele 6 luni am avut evenimentul anual organizat la BNR. Am avut o vizită în Muzeul BNR unde am văzut și am pus mâna pe mai mult aur decât mi-am închipuit vreodată. Am discutat despre digitalizare cu o parte din oamenii de aici. Am discutat despre ESG. Am băut niște cocktailuri mișto într-un bar pe lângă BNR. Ce vreau să vă spun, în asociație suntem pe de-o parte, că eu nu sunt, pe de o parte reprezentanții ai mediului de business, în principiu trezorerie financiar, pe de o parte avem reprezentanții ai mediului bancar, cu care discutăm și cu care ne sfătuim de câte ori avem nevoie, de câte ori avem întrebări și pe care îi tragem de urechi atunci când nu ne convin prețurile. Avem în asociație avocați, avem în asociație oameni pasionați de fotografie. Urmăriți-ne pe LinkedIn, urmăriți-ne pe site-ul nostru și dacă vreți să vă înscrieți, vă așteptăm contra unei sume modice de 300 de lei, practic un prânz într-un weekend la un restaurant ieftin în București. Mulțumim foarte mult Asociației Trezorierilor. Eu sunt proud member of
ATR, Asociația Trezorierilor din România. Am avut ocazia, vă spun din experiența mea de membru, am avut ocazia să degust și băuturile de pe lângă BNR, să văd și Muzeul Băncii Naționale a României, să merg și în Bratislava la conferința regională a trezorierilor corporatiști, să merg și în Atena la conferința trezorierilor din Atena. Deci sunt lucruri interesante pentru că îți oferă acces către o zonă a Breslei, nu doar românești, ci și internațional. Mulțumesc foarte mult că sunteți alături de noi și vă susținem cu tot ceea ce putem. Aș mai face ca un intro, înainte să începem discuția, da? Aș vrea să povestesc un pic despre CFO Talks și să povestesc tuturor conceptul de CFO Talks. Dacă intrați pe cfotalks.ro veți găsi un site în care găsiți toate edițiile anterioare ale acestei tip de conferințe. Am început acum un an și ceva. De fiecare dată discuțiile sunt în jur de o oră. Ele au fost pe web pentru că era mai simplu. Din când în când facem și ediții live. Puteți vedea acolo, tratăm diverse teme. Cum ar fi, ultima oară a fost cu colegul, prietenul nostru și clientul Finquer, Fan Courier, despre factura. În trecut am discutat despre managementul entităților multi-entity, grupurilor de companii. Am discutat despre soluții de finanțare pe piața de capital. Am discutat despre soluții de hedging. Deci sunt teme și tematici evergreen adică permanente pentru oamenii din zona de finanțe corporatiste și nu ezitați să intrați în această bibliotecă. Veți primi un follow-up e-mail și veți avea și posibilitatea să găsiți acolo link-uri la aceste ediții. În această seară ne-am hotărât să discutăm împreună cu prietenii și colegii de Braslă. Ne-am hotărât să discutăm despre digitalizare. Contextul este că cumva am declarat, eu sunt și președintele Asociației Române de Fintech și am declarat săptămâna digitalizării financiare. Numai noi știm, n-ați auzit, dar noi așa am declarat. Și atunci, dacă noi am declarat chestia asta, am zis că hai să facem niște evenimente care să aibă legătură cu digitalizarea financiară. Și în cursul dimineții, de pildă, de la 2 la 4, am avut la Parlamentul României o prezentare a fintech-urilor în fața parlamentarilor din Comisia de Buget, Finanțe, Comisia de Automatizare și Comisia de IT. Nu au venit decât vreo 3 parlamentari, dar noi ne-am făcut prezentarea acolo. Deci până la 4 am fost acolo, am discutat despre fintech. Acum discutăm despre digitalizare în zona de corporate și pe vineri vom avea gala fintech-ului românesc. Sunt lucruri care le facem pentru că tehnologia trebuie să intre cât mai mult în zona financiară și pentru că munca voastră ca finanțiști rămâne grea atâta timp cât nu strecurăm cât putem de mult din zona de digitalizare și de tehnologie. Rămâne ca în trecut. Și o să încep acum să vă pun o întrebare direct. Da? Cum a fost să vă prezentați, da? Și să spuneți cum era trezoreria pe vremea când ați început voi carieră? Hai să începem cu cine? Gina? Deci, să ții microfonul că înregistrăm și trebuie să apărăm acolo în biblioteca CFO Talks. Da, eu pot să spun că n-am început așa chiar de pe vremea în trezorerie. Am început pe undeva pe 2011-2012. Dar pe vremea aceea aveam semnăturile bancare pe dischetă. Funcționam cu cele mai multe, calculatoarele nu mai aveau unități de dischetă. Cum pe dischetă? Și băgai... Era o dischetă, aveam o unitate externă, calculatoarele nu mai aveau unități de dischetă să le poată citi. Exact, că în 2013 eu nu mai știam de dischete. Da. Știi, erau CD-uri pe vremea. Da, era un cititor de dischetă pe care îl conectam la calculator ca să poți intra într-o aplicație bancară să autorizezi tranzacții. Cam așa măcar era. erau dischete din alea mai subțiri, nu din alea mari. Era o nu? dischetă, nu știu. Știi că am prins așa. Și din alea mari. Nu, erau mai subțiri. Erau mai subțiri. Nu? Da. Timpa. Nu, pot să zic că nu le-am prins pe vremea mea.
Ok, deci asta era pentru semnătura... Asta era pentru autorizarea tranzacțiilor bancare. Ok, cu dischetă. Cu dischetă și aplicațiile erau de tip multicash. Încă se mai folosesc. Confirm, dar într-un procentaj mult mai mic. Pot să povestesc de dinainte de 2013, când nici măcar nu se foloseau dischete. Da, e deschis, dar trebuie să-l Da, cam așa a fost începutul. După cum știți, momentul în care eu mi-am început așa și mi-am descoperit pasiunea asta pe trezorerie era în Petrom. Aha, ok. Și erați colegi? Eram colegi, Erați colegi, ok. Și am dezvoltat foarte multe lucruri împreună plecând de acolo și de la comoditatea noastră sau confortul nostru când călătoream undeva, călătoream cu gentuță de dischete, că nu lucrai cu o singură bancă, lucrai cu 10-12. Păi astea sunt cumva echivalentele tokenurilor din ziua de azi, numai că acum tokenurile par așa mai digitale, mai tehnologice, mai, nu știu, au butoane. Corect. E altceva. Arată un pic. Da. Și ecran. Au și ecran. Corect. Okay. Deci asta era. Și cum, deci, practic, task-urile unui trezorier, da? Cum le lucrați? Adică mai puțin implementate la noi sisteme de trezorerie sau sisteme de management a trezoriilor pe vremea aceea. Mare parte în Excel, care erau date în cel mai fericit caz extrase dintr-un sistem ERP, dacă compania avea, sau dintr-un sistem mai mult sau mai puțin evoluat, neintegrat cu absolut nimic, dublai, triplai, efort, muncă. Ok. Sperăm că nu mai e la fel și acum. Dar cum era pe vremea, dacă înțeleg că când a venit Gina, tu erai deja în Petrom și aveai ceva experiență, nu? Păi da, nu, cred că da, e bine că a început Gina, pentru că eu o să vă duc mult mai în urmă. Pe vremea mea, eu practic, Gina e foarte tânără în trezorerie, deci eu am început în trezorerie, după câțiva ani de IT, așa, m-am apucat de trezorerie. Și să vă zic care a fost primul task. Primul task era să dau niște faxuri în țară, faxuri din alea cu rolă ceramică, termică, nu ceramică, da. Încă se mai făcea ordine de plată pe hârtie, se mai semnau pe hârtie și acum vreo 2 ani am cunoscut un coleg care și plimba ordinele de plată, lucra în bancă la momentul ăla și le plimba între bănci, reconciliau, povești din astea. Legat de... Zici de Mircea. De Mircea, da. De Mircea. Da. Mi-l închipui. Acum, da, el e și foarte activ așa. Acum lucrurile, în timp s-au schimbat, dar digitalizarea asta, sau mă rog, unde am ajuns astăzi, n-a venit foarte ușor. Și n-a venit foarte ușor din cauza faptului că eu ca trezorier, bine, prima dată un lucrător într-un departament financiar, ca așa se numeau atunci, sau mă rog așa, mai sunt și prin alte companii, pur și simplu eram cumva gelos, pentru că toate sistemele care se implementau în companii erau legate de accounting. Dom'le, dacă e accounting, asta trebuie să fie, cumva, să fie un sistem în spate. Și n-am nimic cu funcția de accountant, Doamne ferește, dar mi se părea că e destul de statică și îți trebuia un sistem care să fie rapid pe ceva care e rapid, nu pe ceva care e static. O dată pe lună. Exact. Acum, pe trezorieri zic eu că i-au ajutat cumva crizele. Cinic vorbind, crizele i-au ajutat și eu... Prima criză serioasă așa în cariera mea de trezorier a fost legată de financial crisis, care a fost 2008-2009 și atunci lumea s-a șocat și au realizat că au nevoie de informație mult mai rapid. Aveau un cash flow foarte bun, aveau un buget foarte bun, te uitai la el, dar care mâine n-a mai fost la fel. Și unde întrebăm? La accounting? Nu, întrebăm la trezorerie ce se întâmplă. Și atunci și-au dat seama companiile care ar trebui să investească în zona asta de trezorerie cu niște sisteme. Eu vreau să vă mai întreb un lucru apropo de când ați început. Funcțiile trezorierului, asta e o chestie care, eu fiind din afară, eu nefiind trezorier, mă interesează cumva și istoria asta. Funcțiile trezorierului erau aceleași ca acum? Adică să se ocupe, să facă rapoarte de cash flow, să facă plățile le făceați
voi, care erau funcțiile cele mai importante ale trezorierului și dacă e vreo diferență de ce se întâmplă acum? Cele mai importante atunci și care zic eu că au rămas și acum sunt legate de forecast. Deci, în primul rând, trebuia să ai un forecast. Că era un forecast pe o zi, eu n-am prins pe ore, că era un forecast pe o zi, pe o săptămână, pe o lună. Deja ce depășea o lună se ducea în zona de controlling, în zona de altceva. Deci asta odată cu forecast, cu un fel de liquidity planning. Relația cu băncile, la fel, era ținută în trezorerie și e ținută și acum cu mândrie, aș putea spune. Că suntem adică acolo. Finanțarea, inclusiv soluțiile de finanțare. Până și finanțarea, da. Dar orice înseamnă o relație cu băncile, că într-adevăr ai dreptate, nu prea erau produse de cash management pe care noi să le în afară de faimosul multi-cash. Plățile care erau în trezorerie sunt în trezorerie, dar cine știe că eu am un vis să nu mai fie în trezorerie, în sensul că doar să tranziteze trezoreria dintr-un sistem în altul. Și cam atât. Și partea de reconcilieri nu era la voi. Ba da, eu am prins un fel de treasury accounting care reconcilia extrasul. Am băgat extrase și cu mâna în sistem. Deci ai prins-o și pe asta, da? Să știi că sunt lucruri cu rigla și înțeleg că le discutăm despre trecut, dar să știi că sunt lucruri noi trecând prin diverse companii și, mă rog, evident că nu e nimic despre persoanele de față, există în continuare lucruri care încă se fac, da? Dar reconcilierea, să știi că era un task superior cumva, pentru că prima era faxul. Adică... Ok. Eu am văzut inclusiv situații în care se printează extrasul și se mai merge cu rigla rând cu rând, ca să nu cumva să pierzi ceva. Ai prins așa ceva, Gina? Nu, cu rigla în extras n-am prins, dar acum trebuie să ne gândim și puțin realist. Trezoreria are o companie care crește sau a ajuns la un anumit nivel. Că, în general, în companiile mici, funcția de trezorerie nu este atât de bine delimitată sau medii. Patronul știe cum se duce și vorbește cu băncile să-și mai iau un credit. În companiile medii nu există un departament dedicat de trezorerie decât atunci când ajungi să ai mai multe companii în grup sau să simți nevoia de o unitate la nivel de grupul pe care îl conduci sau... Nu poți să zici că într-o companie de 100 de angajați ai un departament de trezorerie și poate nu e chiar la nivel de patron, să zic. Da, oricum, în sală sunt companii care deja au o funcție de trezorerie și atunci discutăm pentru ei. Și într-adevăr, probabil că atunci când trezorierul la companiile mele antreprenoriale, eu și cu Dănuț, colegul meu, suntem trezorieri. Corect. Așa. Vreau să vă mai spun un lucru, iarăși. Deci încă se mai întâmplă chestii din astea de acum 12-15 ani și dacă discutăm și despre trezoreria statului, încă se mai fac ordine de plată scrise de mână. Adică nu s-a schimbat foarte mult. Eu aici am pus mare speranță în voi că vreți să digitalizați trezoreria statului, să știi. Am o foarte bună... Vă pot spune, astăzi de dimineață la evenimentul de la Palatul Parlamentului au fost invitați diverse persoane, inclusiv am avut bucuria și plăcerea să o văd pe persoana care se ocupă de sistemele trezorerie din CNIF, din Consiliul Național de Informații Financiare, din cadrul Ministerului de Finanțe, cea cu care noi discutăm despre un API la trezoreria statului și mi-a reconfirmat că este în plan. În momentul ăsta, în caietul de sarcini, este un plan API-ul la trezoreria statului. E posibil că va dura 1 an, 2, dar pe PNRR există deja planificată o investiție la trezoreria statului pentru a digitaliza zona asta de interconectare. Și noi ce facem cu Asociația Română de Fintech este că încercăm să-i convingem să nu inventeze roata și să nu facă niște sisteme care nu mai știm nici noi cum să le integrăm, măcar să le facă fix la fel ca la bănci, pentru că există deja o practică la nivel european, există cum se face autentificarea strictă a clienților, există formatul de date care trebuie să fie ISO 222, adică să nu facă ei în silozul lor acolo ceva diferit de ce avem deja în sistemul financiar privat. Asta e vestea bună. Bogdan, ai văzut, cred că ai prins și tu ceva din perioada asta. Zic cam cum era și acum întrebarea... Se pare că-s mai tânăr. Acum întrebarea este cum vezi tu în momentul ăsta readiness-ul
companiilor, da? În a face modificări, în a se digitaliza, în diverse stadii, că sunt în etape diferite. Fiecare companie probabil e într-o altă etapă de digitalizare. Ca scurt intro, m-am angajat în anul 3 undeva, acum 22 de ani, cred, și am prins inclusiv acea parte de plăți, doar plăți pe hârtie. Cred că eram în bancă multinațională la vremea aia, dar 90 ceva la sută erau din plăți. Am avut norocul să mă angajez chiar la operațiuni. Și eu am auzit povestea asta, mi-a povestit un vicepreședinte de bancă că se întâlneau în sucursala BNR din orașul respectiv, bancherii de la fiecare sucursal. Se făceau compensări pentru... Și se făceau așa, ia tu hârtia asta, eu iau pe asta și la sfârșit tragem linie și... fizică, într-adevăr. Așa că până la multicash ne povestea Gina, a fost cale lungă. Deci ai prins și asta. Internetul era la început, oareși cum aveam o scuză. N-aveai ce să... O să râdem și noi probabil peste 20 de ani când o să zicem, băi, pe vremea aia încă se mai lucra, se mai procesau cifre, acum face AI-ul tot. Eu doar eram curios să-l întreb pe Vali câți oameni erau la reconciliere pe vremea aia în trezorie, că la noi cel puțin era o armată de procesat plăți la bancă. Eu aveam un extras mic care avea vreo 5 operațiuni și, mă rog, mă mai ocupam și de alte lucruri, dar era cam omul și extras, așa cam, și la un extras mai mare erau 2 oameni, mi-aduc aminte. Pe zi, adică fiecare. În ceea ce privește prezentul, cum m-ai întrebat, da, într-adevăr, se vede, depinde de tipuri de companii și de palierul de care vorbim. Pe zona de companii mari, vedem mai mult decât un readiness, vedem mare parte din ele au, cel puțin zona de plăți și de încasări le au, să zic, în full aproape digitalizate. Nu neapărat și zona de reconciliere. Încă se mai fac reconcilieri cu PDF-uri, cu luat bucată cu bucată, dar din ce în ce mai multe companii adoptă ERP-uri și au înțeles faptul că lucrul ăsta nu aduce doar o eficientizare din perspectiva costurilor, cât și practic un better planning, o relație mai apropiată cu banca. Acum vorbesc din perspectiva bancherului. Nouă ne place, evident, să primim cash flow-uri care nu se modifică de la o săptămână la alta, care sunt cât mai predictibile, să putem spune, uite, ultimul cash flow pe care mi l-ai dat, realizatul e chiar acolo. Adică sunt lucruri și din perspectivă de risc și de compliance și eficientizare pe care îl vedem în spațiul ăsta. Din zona de companii medii, și aici vedem, cel puțin pandemia a fost un catalizator destul de bun pentru a accelera ritmul ăsta. Vedem acum și fonduri din PNRR care vin și iarăși contribuie la o creștere a gradului de digitalizare, plus, de ce nu, e-factură, adică un fel de digitalizare forțată a întregii economii. Da, o să trecem la acest subiect, pentru că deja vreau să ajungem în zona de prezent și chiar de viitor și să discutăm un pic care sunt elementele care impactează în momentul ăsta direct, care de fapt ajută, sunt niște elemente suport pentru creșterea, accelerarea digitalizării trezoreriilor și a operațiunilor financiare în general. Și ai menționat e-factura, da? Aș vrea să vă întreb pe voi, ce părere aveți despre push-ul ăsta cu e-factura? Adică credeți că e o chestie care, mă rog, graba cu care se merge către e-factura ajută, pe de o parte s-ar putea să încurce, cum e? Da, eu zic că semnul bun este că mergem spre digitalizare. Acum, în ce măsură se împlinește și în ce interval de timp se va face, e o altă discuție, dar semnalul că mergem spre digitalizare e un semn bun. Dacă vorbim de trezorerie, lucrurile au început, cred că, cu PSD2, care a care a eliberat mult Payment Service Directive, care a eliberat mult din limitările astea pe care le aveau corporațiile și cumva deschis linia directă între corporații și bănci, a grăbit informația și ajută foarte mult fluxul operațional, adică ai acces la informații foarte rapid. În același timp se vede și în zona de plăți, unde timpul de procesare a plății a scăzut foarte mult. Vorbim de plățile instant care s-au întâmplat acum câțiva ani și de toată viteza asta de reacție pe piață
toate au mers în direcția asta și din perspectiva asta zic că și ce face acum statul cu e-factura este un semnal de direcție, digitalizare. Discutăm despre trezorerie și despre apele până când intră tuturor, deci nu se poate, o să zicem că trebuie să existe. Super, e-factura, discutăm despre instant payments, discutăm despre PSD2. Uite, aș vrea să vă întreb... și RoPay. Și o să povestim imediat. Aș vrea însă, că am sărit un pic, aș vrea un pic să povestim despre proiecte pe care le-ați făcut voi în ultimii ani, de pe vremea voastră încoace, da? Proiecte pe care le-ați făcut voi în organizațiile voastre legate de digitalizarea acestor operațiuni în trezorerie. Și te-aș întreba întâi pe tine, Vali, că știu că voi ați trecut printr-un asemenea proces și aș vrea să povestești un pic. Da, și aș vrea să povestești un pic cum s-a întâmplat, cum ai reușit să-l vinzi intern, da, adică e și cu buget, nu? Tot timpul o treabă din asta. Cum ai reușit să catalizezi resurse și să-l pui în aplicare și, ok, care e rezultatul? Păi, în primul rând, l-am făcut împreună cu Gina și cu alți colegi. Doi sunt în sală, Daniel și Lili. Eu n-am știut asta, să știți. Eu n-am știut că Gina a fost la Petrom și s-a ocupat împreună cu Valentin de același proiect. Așa. Și cred că dacă nu era, nu ieșea chiar atât de bine, dar mă rog. Okay. Începusem să zic despre crize, că ne-au ajutat crize. Păi o altă criză care a venit peste trezoriere a fost pandemia și deja pe noi pandemia ne-a găsit cumva înainte de implementarea unui sistem de trezorerie. A fost o super experiență din punctul meu de vedere și cred că am mai spus și câțiva dintre voi a spus și la BNR, ce am luat eu din toată experiența asta a fost că trebuie nu să-l vinzi oamenilor, trebuie să ai oamenii cu care să implementezi un astfel de sistem de trezorerie. Acum, plecând de la întrebarea ta cum l-am vândut intern, ne-au ajutat crizele, deci ne-au ajutat crizele care veneau și puneau întrebări top managementului și noi trebuia să răspundem și își dădeau seama că nu putem să răspundem fără un sistem de trezorerie. Cum l-am... Știi cum îmi dai o idee, adică dacă vreau să implementez Think Treasury în mai multe organizații, poate ar fi bine să apăs pe niște butoane să fac o criză financiară. Nu, n-aș sugera asta. Cum l-am vândut intern în echipă, n-a fost nevoie. Echipa chiar era pregătită. Acum era și o conjunctură la momentul ăla că resursele noastre umane pentru zona de finanțare nu prea erau folosite pentru că stăteam pe un munte de cash și am zis ce facem, că nu putem să plecăm de aici și ne-am apucat de digitalizare. Și chiar a fost un proiect super interesant. Ce am mai învățat e că noi ne-am cam apucat așa de cum am prins. Hai să spunem exact ce ați făcut. Concret. Dacă concret. Nu toată lumea știe ce ați implementat. Concret. Înainte să implementăm, ne-am centralizat trezoreria. Compania noastră, sau mă rog, e un grup de firme, unele sunt și în afara țării și am zis ne trebuie o trezorerie centralizată. Cu trezoreria asta centralizată și cu o echipă destul de mică, practic nu avem niciun trezorier în nicio altă companie decât în trezoreria centrală, ne-am apucat să ne uităm dacă putem să simplificăm procese, ca să ne eficientizăm cumva, pentru că stăteam pe un munte de controale interne, unele făcute manual, altele semi-automat. Și ca să ajung la punctul care te interesează pe tine, ne-am orientat să alegem un sistem de trezorerie. Acum am făcut un tender, am ales sistemul de trezorerie care ni s-a părut nouă. Când era asta? Prin 2019. Pe vremea aia nici 18? Nu existau API-uri la bănci, deci n-aveți soluții. Atunci am început. Pașii au fost cam mici la început, pentru că, să învățăm ce ne dorim, să învățăm ce ni se oferă. A durat cam mult procesul ăsta de tender. Nici nu eram sigur dacă vom lua un TMS. Dar odată ce l-am ales, implementarea a fost, zic eu, destul de bună. Fiecare în echipa aia care a ales TMS-ul își dorea altceva. Deci, unii își doreau un liquidity planning, alții își doreau să nu mai meargă cu geanta de tokenuri, alții își doreau cumva să centralizeze și să se uite să ia decizii foarte rapid legate de depozite, de fixuri și așa mai departe.
Până la urmă, am reușit să realizăm o mare parte din ele. Aia cu geanta de tokenuri, aia a fost prima, a fost și destul de... Da. Elementul ăsta pe care spuneai că este un element fundamental la cu cash forecasting-ul, folosiți acum din acest TMS? Da, dar nu așa cum ne dorim. Practic, trebuie să ne mai legăm un pic la sistemul nostru ERP, ca să aducem mai multe date și sistemul nostru ERP să fie completat cu niște date foarte bune. Am mai auzit acest feedback, pentru că, ok, noi nu oferim cash forecasting, dar am auzit exact feedback-ul ăsta, că odată este foarte greu să faci un model, pentru că dacă e template-urile gata prefăcute de către TMS-uri, ele nu se potrivesc neapărat pe business-ul tău și doi la mână trebuie să infuzezi date din niște sisteme proprii ca să poți să faci cash forecasting. Și în majoritatea cazurilor, deci eu nu știu pe cineva care chiar să folosească cash forecasting-ul automatizat de la o soluție. În majoritatea cazurilor ajung să spună... de TMS, să zici. TMS, da. Ajung să spună că tot eu îl fac, adică n-am cum altfel, știi? Noi acum suntem ambițioși. Să știi că îl folosim pe o perioadă destul de scurtă, o săptămână, 2 săptămâni, până spre o lună. Daniel se ocupă să-l facă clar să fie foarte bun la o lună și speranța noastră este să ne uităm măcar la 2 luni. Hai să ne Și conectivitatea pe care ați făcut-o este pe Swift, pe mesaje Swift. Conectivitatea cu băncile, da, pe mesaje Swift. Conectivitatea cu ERP-ul, nu aș spune că e o problemă. Problema este să ai datele bune în ERP-ul respectiv. Ok. Și în momentul ăsta, practic, voi aveți multe bănci. Câte? 15-20 în toată regiunea, nu? Practic, da, cam așa. Și sunt în momentul ăsta cam cât de mult acoperiți? Mai avem doar 2 bănci care nu sunt conectate cu noi prin Swift și credem noi că e o situație de conjunctură pe care o vom rezolva anul ăsta. Și a treia trezoreria statului. Și a trezoreria statului, dar... Dar se fac că să știi că are. Apropo de ce ziceați voi, să știți că au făcut niște pași destul de importanți și la trezoreria statului și chiar am rămas plăcut surprins pentru că la un moment dat am primit un mesaj proactiv de la ei, uite, ați putea să faceți asta. Vă oferim serviciul. Deci eu revin non-stop la asta cu trezoreria pentru că e o obsesie, dar oamenii de acolo sunt ok. Singura problemă majoră pe care o au este că moștenesc un stil de gândire atunci când s-a făcut arhitectura trezoreriei, în care ca să fie mai puțină benzină de consumat de la firmă până la trezorerie, s-au descentralizat 244 de baze de date. Deci toată România este plină cu baze de date descentralizate. Și acum, ca să poată să facă digitalizare, trebuie să centralizeze aceste 204. Adică aveai trezoreria și la Panciu și la Jud, tocmai ca să nu cheltui multă benzină cu ordinele de plată. Și în momentul ăsta, practic, sunt pe calea cea bună. Ei sunt foarte conștienți de necesitatea economică a acestor dezvoltări. Mulțumesc foarte mult pentru discuția despre... Și a durat ceva, că acum a durat ceva pentru că, mă rog, în caiet de sarcini sau ce scoseserăm noi, ceruserăm doar 2 țări și 3 bănci. Partea frumoasă a fost că chiar dacă a durat un pic mai mult, a durat mai puțin decât trebuia să așteptăm dacă luam toate băncile și toate țările și o parte și mai frumoasă, că o parte din colegii mei au învățat cum să înroleze o bancă, 2 și au început să o facă singuri, fără... Da, una dintre colegii e plecată deja și înrolează, nu știu, 1000 de bănci într-o altă instituție internațională acum. Ok, adică practic ce să facă? Să descifreze standardele de Swift messaging, astfel încât să știe cum să mapeze datele, că de fapt asta e. Că sunt diferite, da? Și atunci trebuie să le structureze. A plecat cumva de la un standard de proces și a reușit să integrăm singuri. Super. Tu te-ai mutat la Regina Maria, la un moment dat. Bine, nu direct, că înțeleg că ai mai avut o experiență la un alt client al nostru, ca să zic așa, la Electrica SA, la nu? Electrica Furnizare. La Electrica Furnizare. Noi avem clienți și pe Electrica SA și pe Electrica Furnizare. Folosesc deja Think Treasury în momentul ăsta. Și deci, zi-mi
Tu povestește, nu știu, dacă ai făcut ceva proiecte în electrica furnizare sau povestește despre proiectul din Regina. Nu apucasem să dezvoltăm partea asta de conectivitate bancară, era tot prin aplicații individuale ale băncilor. Ce am făcut mai mult și am avut sprijinul întregii organizații este în Regina Maria, unde e cumva în ADN-ul organizației direcția asta de digitalizare, ceea ce m-a ajutat foarte mult, atât pe mine, pe echipă și în implementarea soluției pe care noi am ales-o. Aici vreau să zic, noi am ales o soluție de conectivitate prin API. Este o soluție diferită de cea Swift, dar digitalizarea asta e posibilă în multe feluri. Cel mai important este să poți să-ți adaptezi nevoia ta la soluțiile pe care le ai, că sunt diferite. Regina Maria nu e un grup internațional, cum este cazul Petrom, și atunci ne-a fost mult mai ușor să mergem în direcția asta. Rapiditatea datelor pe care o avem acum, să putem să integrăm toate băncile cu care lucrăm și efectiv la un buton îți vezi poziția de lichiditate în fiecare moment în care ai nevoie, ceea ce e greu de imaginat în, nu știu, acum 5 ani sau 10 ani. Fără tehnologia asta. Deci acum când ați început proiectul de integrare de la Petrom, singura variantă era aia pe mesaje Swift. E clar. A fost cea mai bună variantă la momentul ăla. Am analizat mai multe variante, dar a fost cea mai bună variantă, da. Este varianta, mai greu de implementat decât partea cu API. Îți mulțumesc foarte mult pentru laudațio la soluția Think Treasury și ți-am spus, și electrica furnizare, ambele deja folosesc asta. Da, experiența a fost diferită pentru că, în primul rând, pentru că tehnologia îți permite în momentul ăsta un plugin. Deci n-ați avut nevoie de echipa de IT. Ați făcut ceva cu echipa de IT? Nu, nimic. Avem un plan acum. Așa, există posibilitatea, într-adevăr, să faceți integrare directă cu ERP-ul, ceea ce aia, într-adevăr, implică echipa de IT sau echipa furnizorului de ERP, că trebuie să-ți faci integrarea. Corect. Și cred că avem pe aici niște clienți care și-au făcut deja integrarea în ERP și își fac reconcilieri de câteva ori pe zi. Cum e cazul chiar o companie care e vecină aici, în clădirea alăturată. Ideea este că, tehnologia vine și aduce genul ăsta de elemente. Toată chestiunea este cât de deschisă e organizația. Asta am apreciat și asta am spus. Am avut tot suportul și deschiderea organizației în sine. Acum și momentul poate în care se află organizația a fost pretabil pentru astfel de lucru, pentru că este într-o continuă dezvoltare a rețelei, este într-un procesus continuu de M&A, intră companii, fuzionează companii, adică e o mișcare continuă în cadrul grupului și contextul în care ne aflăm, atât din perspectivă de business, dar și organizația, sprijină din toate direcțiile și atunci au venit, cum să zic, natural. Și mergem către bănci, ca să zic așa, și discutăm un picuț din partea voastră a băncilor. Cum vedeți aceste elemente? Pentru că, de fapt, ele depind de voi, de bănci. Și soluțiile de tip Swift și soluțiile de tip API, da? Depind până la urmă de voi. Dincolo de faptul că PSD2 vine și obligă băncile să-și facă API-uri, dacă nu merg bine API-urile alea, te chinui degeaba. Că, na. Eu mă bucur că o parte a fost rezolvată de PSD2 și avem open banking și mă bucur de la colegii mei că am aflat ce în spatele cortinei la trezoreriile a două dintre cele mai mari companii. Noi am simțit imediat când s-au implementat și din partea de preimplementare, prin faptul că și noi avem o întreagă echipă de IT în spate care lucrează la, să zic așa, partea de mufat, și din partea ulterioară noi pe zona de sales, unde negocierile deja aveau o altă greutate, parcă, când vedeai o poziție, să zic așa, centralizată de lichiditate. Dar da, se investește și la noi, evident că... La Banca Transilvania pot să spun, sunt printre băncile care au fost foarte deschise de la început, mai ales în zona de open banking. Nu știu dacă știți, Banca Transilvania este prima bancă din România care a implementat open banking în soluția lor de persoane fizice. Practic, în NeoBT și în BT Pay vă puteți vedea conturile deschise la alte bănci. Prin intermediul
infrastructurii Thinkware, dar dacă nu erau ei să dea drumul la acest produs, practic API-urile erau foarte greu de desțelenit. Practic noi am desțelenit cu ocazia asta prin parteneriatul cu Banca Transilvania API-urile din România. Și avem o relație extrem de bună cu Banca Transilvania, de asta mă și bucur că, bine, nu doar cu Banca Transilvania, în principiu băncile, dacă la început le-a venit PSD2-ul ăsta, le-a obligat pur și simplu să-și facă niște API-uri din iarbă verde, da? Puneți mâna și faceți-vă API-uri. Inițial a fost o chestiune de conformitate. Hai să facem API, că ne vine BNR-ul și ne întreabă dacă avem sau nu API. După o perioadă din păcate, durează cu ani să se schimbe mentalități și sisteme în domeniul financiar. Noi am început acum 6 ani Thinkware și abia după vreo 3-4 ani au început băncile să înceapă să vadă că există o utilitate și o valoare adăugată pe serviciile astea de tip API pe care în momentul ăsta pot spune că majoritatea absolută a băncilor văd valoarea din soluțiile astea de conectivitate real-time și ne dau suport. Ceea ce ne bucură foarte tare. Ca și fapt divers, în perioada 2021-2024, cel puțin la top 5 bănci, din ce mi-aduc aminte într-un studiu, a crescut cu 70% numărul de clienți unici digitalizați. Apropo și... Da, asta crește. Și acum ziceam așa, avem pe de-o parte, la nivel general, avem asta cu e-factura, da? Care ce face? Se duce și democratizează, îl convinge, vă spun așa, proprietarul meu, eu locuiesc cu chirie și proprietarul meu până în ianuarie îmi trimitea factură din aia scanată pe WhatsApp, că e pe firmă apartamentul, și scrisă de mână. Cum am văzut eu la tata, că scria când avea el magazin acolo în cartier. De la 1 ianuarie îmi trimite PDF. Deci nu, dar îmi trimite PDF. Nu mi le descarc singur, îmi trimite PDF. Da, deci până și cei mai, ce să zic așa, cei mai reticenți jucători din economie la digitalizare încep să se digitalizeze. Asta e una, ok, nivelul 1. Nivelul 2 ăsta cu PSD2-ul, care de fapt a obligat băncile în primul rând, a forțat cumva băncile să facă un pas înainte. Da? Dar acum care este top of the day este instant payments. Da? Cum vă pregătiți, vă întreb, cum vă pregătiți voi de instant payments? Înainte să discutăm, sau hai să discutăm întâi la modul general. Care credeți că este impactul major pe care îl aduce instant payments în zilele noastre? Și cum vă pregătiți voi în organizație de așa ceva? Eu ce să zic, ca să mai leg un pic de partea de istorie, eu îmi dau seama că România a fost foarte bine capabilizată din punctul ăsta de vedere al IT-ului și al rapidității cu care se executau plățile. Gândiți-vă că la noi, China, plățile se făceau zi pe zi. În vest, în partea cealaltă, era un D+1, D+2 câteodată. Era și normal să mergem spre instant payment. Acum, cu ce o să ne ajute pe noi instant payment? Din perspectiva OMV Petrom, noi nu avem foarte, foarte mulți clienți de retail. Dar ne poate ajuta în stațiile noastre și leg asta cu RoPay, dacă, bineînțeles, și cred că va fi o condiție absolut obligatorie, ca experiența clientului în stație să fie îmbunătățită cu un NFC. Practic să se facă conexiunea imediat, să nu stau să deschid o aplicație, să scanez un QR cod, pentru că deja mă uit la oamenii, la clienții viitori ai noștri sau deja actualii clienți. Eu am o vârstă peste 40, ei au 20 și vor să plătească imediat cu telefonul. Și clar, noi va trebui să servisăm cu astfel de soluții clienții noștri. Deci customer experience trebuie să fie acolo. Dar trebuie cumva să explicăm conceptul de RoPay înainte de toate, dar în ceea ce privește instant payments-ul, practic e asta, că noi cumva, e și asta adevărat, noi cumva, țările din Est Europei, n-aș spune doar România, avem tendința să adoptăm mai repede, să facem leapfrogging, să facem săritura broaștei, să adoptăm mai repede tehnologiile noi, ceea ce e foarte bine și ne ajută foarte mult așa, ca să facem progrese mai rapide. De pildă, e discuția, la noi nu prea au circulat foarte mult cecurile. S-a trecut direct la card. Deci cardul a venit și a stupat orice fel de tendință de cecuri. Cecurile se mai foloseau și cred că se mai folosesc prin anumite țări. Noi acum, practic,
cu instant payment, da, putem să facem iarăși tot așa o săritură a broaștei, cel mai probabil. Ce ne va ajuta pe noi va fi în zona de credit risc. Practic, eu va trebui să fiu capabil în momentul în care îmi plătește clientul să văd și tranzacția în extrasul de cont exact. Și reconciliere în timp real. să fac reconciliere în timp real. În timp real. Asta deci, da. Credit, instant payments aduce două oportunități, după părerea mea, și nu știu, Gina, poate vrei să le numești tu, dar sunt exact astea. E reconciliere în timp real și doi la mână este account-to-account payments, care transfondul vrea să facă ceva în zona asta. E adevărat, dar în același timp sunt de acord cu Vale. Ar trebui lucrat la capitolul ăsta cum se vinde către cel care plătește folosește opțiunea asta de plată, pentru că la momentul ăsta nu e foarte atractiv. Modalitatea în care... Încă nu e nimic lansat. Adică... Da, bine, modalitatea în care se intenționează a fi lansat este un QR code care te duce în aplicația ta de banking. Adică e un proces puțin mai lung și mai puțin prietenos din perspectiva utilizatorului. Din perspectiva organizației și referitor la întrebarea care ai spus-o tu, acum orice trezorerie își dorește banii instant să aibă acces la ei. E un punct. Indiferent mai că devreme chiar. Da, adică mai devreme de plată, dacă se poate. Adică e un punct important. Noi ne dorim să îi putem utiliza cât de repede posibil, așa că ne uităm la toate soluțiile de instant. Evident. Dar în același timp noi ne uităm și la ușurința, confortul pacientului care intră în clinicile noastre. Ideea este în felul următor. Aici trebuie să vă spun că discutăm de niște lucruri care încă nu sunt. Adică ni le închipuim. Da. Ce se întâmplă este că odată cu implementarea în masa instant payment-ului, până acum nu avea sens. Pentru că atâta timp că aveai 3 cut-off-uri, da? Nu avea niciun sens. Tu oricum nu puteai nici măcar să ai o confirmare că s-a făcut ordinul de plată. Da, dar aici nu vorbim de piața de ordine de plată, ci de piața de carduri, unde comisioanele schemei de interchange sunt foarte diferite de comisioanele de ropei. Timpul de decontare era mult mai mare. Da, eu asta încerc să spun, că suntem tot acolo. Ce vreau să spun este că până acum, până să existe instant payments, nu prea avea sens. Acum are cu atât mai mult sens, pentru că banii sunt în 10 secunde, conform Service Level Agreement-ului de la Transfond, în 10 secunde sunt de la mine la tine, de la mine la Regina Maria sau de la compania mea la Petrom. Da? În 10 secunde, practic, tu ai posibilitatea după aceea și poți să suni la tine, Vodafone sau Orange, dăm drumul la telefon, pentru că nu mă interesează că nu vezi ordinul de plată. Eu ți-am făcut plata acum 10 secunde și trebuie să o vezi. Da? Deci ai nevoie de instant reconciliation. Al doilea rând, plățile cele mai care vor profita cel mai mult de pe urma acestui account-to-account payments nu neapărat sunt cele de la nivel de consumer. Pentru că e foarte greu să schimbi rutina consumatorului să dea cu Apple Pay. Asta nu se va întâmpla așa ușor. Adevăratul beneficiu pe care îl pot avea companiile, după părerea noastră Thinkware, și o să vă spun imediat de ce ne pregătim noi să lansăm, este la nivelul plăților de tip B2B. Pentru că la nivelul plăților de tip B2B ai două probleme fundamentale. Numărul 1 este interchange-ul de la cardul de business este foarte mare, ajunge să fie 2%, nu vrei să dai 2%. În al doilea rând, banii sunt sume mai mari de obicei acolo și banii tot stau blocați, prefer să-i dea prin ordine de plată și în al treilea rând trebuie să faci reconcilierea. Dacă face prin ordine de plată trebuie să-l rogi frumos, te rog eu frumos, scrie contract, numărul, cod, client cu tare. Da? În momentul în care, și soluția de care vă spun în avantpremieră, pentru că urmează să o lansăm, ea nu este și clienții noștri vor avea ocazia foarte curând să afle despre ea, se numește ThinkLink și este o soluție prin care, practic, vei putea să trimiți un link de plată în PDF-ul cu factura, da? Deci Regina Maria trimite factura, în PDF-ul respectiv are... Regina Maria trimite. Un link de plată. Da. Ok. Link de plată, după care, în momentul în care se apasă pe linkul respectiv de plată, nu se mai deschide cardul, ci se deschide direct banca plătitorului cu ordinul de plată precompletat. Și banca și plătitorul nu face altceva decât să autorizeze plata. La momentul ăsta se deschide aplicația de pagina de plată cu card. Pagina de plată cu cardul, da. În cazul în care eu vă pot arăta aici
pe ecrane vedeți un exemplu de plată, da? Făcut cu linkul ThinkLink și e în avantpremieră. Aici îți alegi, deci practic ai primit pe telefon linkul ăla, ți-a deschis asta, îți alegi banca din care vrei să plătești, pe urmă instantaneu ți se deschide aplicația băncii, care este în cazul ăsta Home Bank al lui Banca Transilvania, nu completezi absolut nimic al lui ING. O să dau imediat cu Banca Transilvania, scuză. Așa, deci nu completezi absolut nimic, deci tu nu scrii, nu tastezi nimic, doar dai cu fața și practic autorizezi plata, adică ordinul acela de plată precompletat cu toate detaliile de care are nevoie după aceea cealaltă parte să-și reconcilieze plata în mod automat. Și acum o să vă arăt cu Banca Transilvania imediat într-un minut. Între timp, cred că am văzut în sală și un furnizor de utilități care ar putea fi interesat de această soluție. Cred că sunt mai mulți furnizori de utilități. Unii dintre ei au deja discuții cu noi și aici cred că este Revolut. O să dau pe următorul, care este Banca Transilvania. Uitați aici cu Banca Transilvania, da? Deci, practic, se deschide aplicația Băncii Transilvania, Neo, în care nu faci altceva decât să autorizezi plata. Da? Și, practic, este o soluție. În cazul cardului, trebuie să scoți cardul din buzunar, cauți. Da, aici nu trebuie, pentru că ți se deschide direct de pe telefon aplicația. Când ești pe browser, ți se deschide, evident, browserul cu ordinul de plată precompletat. Am vrut să arăt, asta este o soluție care este în momentul ăsta posibilă și demonstrabilă. Transfondul vine cu ceva suplimentar. Ce intenționează să facă transfondul este să implementeze la nivel de fiecare aplicație a băncii o interfață în aplicația băncii în care tu scanezi un cod QR prin aplicația acelei bănci și ea îți precompletează ordinul de plată și doar îl autorizezi. Nu e diferență foarte mare, în sensul că e schimbarea ordinii pașilor. Da? Noi, Thinkware, suntem în momentul ăsta interesați să susținem RoPay pe măsură ce vom putea să oferim soluția de plată RoPay. O vom oferi măsura în care va exista și dorință din partea Transfond. Aici puteți să vedeți un număr de 15 bănci care deja sunt disponibile prin soluția pe care vrem noi să o oferim. În timp ce Transfond în momentul ăsta trebuie să meargă din bancă în bancă, sperăm să facă cât mai curând acest tur de forță și să strângă fiecare bancă să-și implementeze ceva special pentru RoPay. Noi, prin API-urile de PSD2, pentru că sunt obligatorii, avem posibilitatea deja să facem genul ăsta de plăți. Account payments. E aici, da? Încă nu-l vedem pe facturile nici a Reginei Maria, nici a lui Electrica, dar sperăm să-l vedem cât mai curând, pentru că îți aduce exact beneficiul ăsta de care spuneam. Da? Pe de o parte poți să reconciliezi ușor, uite, le scrisesem eu aici, le scrisesem noi aici, cumva, că ai partea de reconciliere, instant payment confirmation, deci ai confirmare instantanee. Banii, dacă intră pe Transfond, pe Instant Payments, intră în 10 secunde în contul tău, deci nu trebuie să mai aștepți, poți să-i folosești azi, în următoarele 10 secunde, și poți eventual prin API, dacă tragi datele și prin API pe cealaltă parte, prin Account Information, poți să-ți faci reconcilierea automată, pentru că ordinul de plată are identificatorii aia, nu trebuie să te mai rogi de client să ți-i pună el de mânuță în ordine de plată. Am făcut un pic de disertație despre account payments. Sper că nu v-am... Cum vi se pare ce urmează de acum? Adică provocările pe care le vor avea trezorierii și oamenii de finanțe corporatiști. Nu știu, poate chestii pe care știți că urmează să vă streseze în următoarele luni? Mai există și altele? Bine, în primul rând asta, viteza de reacție este foarte important și am vorbit până acum de viteza de aducere a datelor, adică în toate felurile, de timpul cât mai scurt de a avea informațiile la tine
sistem, de a putea lua decizie cât mai rapid. E foarte adevărat, cum ziceam, că dacă ești din perspectiva unui trezorier, te uiți, indiferent că ai sau nu ai neapărat nevoie de banii respectivi, cum să-i aduci mai repede în cont. Și sunt multe soluții, adică foarte multe soluții, inclusiv la alternativa asta clasică de colectare. Au apărut acum niște soluții noi în care îți vezi banii în momentul în care ai pus într-o cutiuță, ți-i vezi pe cont, fără să mai se deplaseze cineva pe modelul clasic să-i ridice, să-i numere, să-i proceseze, să-i tot procesul greoi. Așa că aici, dacă am lucrat destul la centralizare și digitalizare, putem să folosim și datele în timp real. Da. La voi încă nu consider că ar fi cazul în perioada imediat următoare, având în vedere că plățile cele mai multe se fac cu cardul totuși în benzinării. Da, și se vor face în continuare cu cardul cel mai mult. Pe B2B poate să fie interesant și chiar o văd ca o soluție complementară la ceea ce avem noi acum. Dar cum zicea și Gina, focusul, da, este să avem cât mai rapid banii la noi în cont. Personal, sau mă rog, noi ca și companie, ce vedem în viitor, vedem că trebuie neapărat să găsim o soluție de forecast legată cumva digital. Ne uităm cumva și la niște artificial intelligence pe zona de inflows, pentru că avem foarte, foarte multe date în ERP-ul ăla și trebuie cumva folosite și avem date istorice. Asta este un aspect foarte, foarte tare. Adică dacă în zona de plăți, de payables, e cam rezolvată, în zona de inflows, acolo chiar trebuie să măcinăm datele la un pic și să începem să avem Bogdan, voi sunteți considerați una din băncile care, când aud o tehnologie, vor să fie primii. Da, suntem early adapters, ce înseamnă inclusiv pentru noi acum. Și eu pot să confirm, v-am zis de open banking, discuția. Ca și cum iau pe colegul meu și aș lucra în trezorie pentru tot ce ne ușurează, nu numai nouă, dar și clienților, orice customer experience, până la urmă, dacă să le facem viața mai ușoară. Dar le-am adoptat atât în relația cu clienții, cât și intern pentru a simplifica procese și, până la urmă, a fi cât mai responsive față de clienți. Deci, inclusiv partea de inteligență artificială. Pe AI tu știi deja de niște proiecte să existe? Avem niște proiecte interne momentan, tot ce înseamnă inclusiv pentru chatbots și pentru anumite fluxuri interne. Că de curând am auzit într-adevăr destul de multe în zona de AI. Eu știu că Banca Transilvania lucrează și la zona asta și da, într-adevăr, când discutăm de forecasting, cred că cel mai cool posibil forecasting pe care poate să-l facă cineva este să vină ChatGPT Enterprise Version, adică ăla care nu scoate datele în afara companiei, da? Și care are acces și la ERP, îi dăm acces și la datele bancare care le ținem 2-3 ani ca să aibă de unde să învețe ce s-a întâmplat pe acolo și îți face un cash forecasting, nici nu te interesează cum, știi? Doar îl verifici că s-a ținut de cuvânt. Și la final vine banca cu creditul direct preaprobat. Așa, și vine banca dacă îi dai acces și băncii la informațiile respective, că de obicei, din experiența noastră, clienții corporate nu prea vor să dea acces băncii, pentru că una din lucrurile pe care le fac băncile este să verifice covenants în datele respective și toată lumea vrea să fie atât de transparent. Binevenită, într-adevăr, o automatizare a verificărilor de covenanți ar fi... Da, păi cam astea ar fi discuțiile din această seară. Eu aș vrea să vă mai povestesc un pic ceva și să vă fac și un cadou. Noi, ultima oară când am făcut un CFO Talks live, da, s-a întâmplat la Unchained Fintech Festival. Nu știu dacă ați auzit de acest eveniment. Este un eveniment care se întâmplă la Oradea și pe care îl coorganizăm în cetatea din Oradea. Vin bancheri, fintech-uri, companii de tehnologie din toată lumea, din 20 ceva de țări. Deci timp de 2 zile cetatea din Oradea este dedicată numai serviciilor financiare și fintech-ului. Este ca să zic așa, un fel de festival al digitalizării și inovației. Anul trecut am avut-o pe Leonor Hill, de la editorul șef de la Treasury Management International și a fost, cred că și anul ăsta va veni, și am făcut un panel despre digitalizare cu un membru al echipei de digitalizare din Asociația Trezorierilor din Austria.
Am avut un CFO Talks despre ESG cu Cristian Nacu de la Banca de la IFC și cu Nepiro Castle. Și anul acesta plănuim să avem niște paneluri speciale pentru trezorieri și oameni de finanțe corporatiste și pentru acesta vă fac cadou câte o invitație gratuită pentru a vă înscrie și dacă vreți să veniți la Unchained Fintech Festival, vă aștept cu cea mai mare căldură. Vă mulțumesc foarte mult că ați fost în seara asta aici. Dacă aveți întrebări, de fapt, aș lăsa totuși un pic spațiu pentru întrebări. Dacă sunt întrebări pentru invitații noștri minunați. Bun, am două întrebări. Una pentru Vali. De când cu pandemia și cu work from home, cred că am văzut toți și o creștere cumva posibilelor și potențialelor fraude în domeniu. E mult mai ușor când nu suntem toți la un loc. Am văzut, se întâmplă. Vreau să te întreb dacă în tot procesul ăsta al vostru, pe lângă bănuiesc că procedurile pe care le aveați deja in place, v-ați mai gândit la ceva nou și ați implementat ceva nou care să prevină asta? Asta era prima întrebare. Și a doua, încep cumva cu o paranteză. Dacă țineți minte, acum, cred că, nu știu, o lună, două, a fost atacul asupra spitalelor din România. Și a fost un atac, au hackuit toate sistemele și știu că la vreo 2 zile după ce s-a anunțat a mai ieșit un spital care au zis, da, și noi am aflat că am fost hackuiți, dar am aflat mai târziu că noi nu aveam curent. Adică era cumva cel mai românesc lucru care se putea spune. Întrebarea aici e clar că mediul privat se mișcă mult mai repede când vine vorba de digitalizare decât statul. Vin și ei din urmă, cum ai spus, dar e clar că la un moment dat, cât de mare vezi pericolul ca mediul privat să o ia atât de mult înainte încât să trebuiască să se oprească tocmai pentru a ține pasul cu statul cu care, vrei, nu vrei, trebuie să lucrezi? Da, e foarte bună întrebarea. Pe zona de Trezo, ce pot eu să zic este că aveam niște proceduri destul de strong așa, ca să putem să greșim în zona plăților. S-a întâmplat la un moment dat, dar tocmai dintr-o întâmplare, procedurile astea au fost cumva și mai mult înnăsprite. N-am simțit neapărat în zona după pandemie că s-a întâmplat, că se poate întâmpla lucrul ăsta. Ce pot să spun eu este că la noi în companie se face un awareness mult mai insistent de când a fost perioada asta de pandemie pe tot ceea ce înseamnă atacuri cibernetice, phishing și orice, adică absolut tot. Acum, și a doua întrebare era cu... eu n-aș opri. Adică am merge în continuare cu digitalizarea asta. Eu cred că la un moment dat, și cum se vorbea și mai devreme, și de RO-factura și semnale pe care le-am mai simțit eu de la oameni din trezoreriile de stat, sincer chiar n-aș opri. Adică aș merge împreună cu digitalizarea. Bineînțeles, dacă ești cumva legat de o instituție ca Transfond și n-ai încredere din punct de vedere cibernetic în ea, la un moment dat te oprești. Dar nu cred că suntem acolo. S-a povestit mult în ultimul timp despre faptul că... Scuză-mă, vrei să completezi? Vreau doar să spun un lucru de întrebarea lui Sebi. Dacă nu găsești soluții cu trezorerile sau cu alte instituții ale statului, le găsești fie prin băncile comerciale, cum facem acum. Adică găsești soluții alternative astfel încât să nu te oprești din drumul tău de digitalizare, chiar dacă anumite părți din proces rămân în urmă. Vreau să spun asta, apropo de povestea cu spitalul care a avut lumina stinsă și n-a știut că a fost hackuită. Se vorbește acum despre AI și se vorbește despre faptul că AI este folosit pentru metode din astea malefice. Păi până la urmă oamenii ăia malefici, da? Ei își fac treaba, doar că au o capacitate de adopție a inovației mult mai bună decât ceilalți. Ei adoptă inovația mai repede decât ceilalți. Își fac treaba mai bine pentru că adoptă mai repede inovația. Singura variantă prin care trebuie să te aperi este să adopți și tu inovația într-un ritm asemănător. Pentru că, de fapt, tot timpul așa se întâmplă. Hackerii vin, folosesc noile tehnologii repede, până când se prind corporațiile și știu când să le contracareze. Dar la corporații durează ceva până se trece prin procesul de achiziție a unei noi soluții
informatice, știți? Cu virusul și antivirusul, nu? Exact, exact. Da. Dacă mai sunt alte întrebări, mulțumim foarte mult, Sebi, pentru întrebare. Dacă nu, să știți că sunt și sponsorii noștri, partenerii de la Banca Transilvania, ne invită la o gustare așa de seară, să facem networking în zona de dining de aici din Stup. Le mulțumesc încă o dată atât Băncii Transilvania, Asociația Trezorerilor din România pentru că au parteneriat cu noi la acest eveniment, dar mai ales invitațiilor speciali din această seară. Vă mulțumesc foarte mult și să rămânem aproape, să ne vedem cu bine la următoarele întâlniri. Mulțumim și noi, mulțumim și vouă că ați fost aseară cu noi. Cosmin, mulțumesc special ție pentru că faci lucrul ăsta și e foarte bine să existe un knowledge sharing între oamenii de trezorerie, de finance, de orice care există în România. Asta și vrem să facem, inclusiv prin Asociația Trezorierilor. Este un knowledge sharing între noi. Și să fie și un networking la un pahar de suc, apă, ce-o-fi și la o canapea sau cum se numește, un finger food. Mulțumim frumos, Cosmin, și pentru că ai făcut evenimentul așa cum ai spus tu, ca între prieteni. Mulțumesc foarte mult. Mulțumim și noi și Sebi, vreau să zic că, apropo, în cuvântul de deschidere, că din când în când Asociația Trezorerilor mai trageți de urechi pe bancheri. Sper cu, cel puțin pe subiectul ăsta cu digitalizare, să nu fie cazul de lucrul ăsta și să ne mai și lăudați. Mulțumim mult încă o dată, mulțumesc foarte mult.